Locatarii unui bloc dintr-o beta Turnul Severin au fost șocați să descopere seara trecută o viperă cu corn pe treptele scării. La fața locului s-au deplasat imediat jandarmii care au prins reptila, care i-a băgat în sperieți un bloc întreg. Un apel la 112 avea să dea alarma și la jandarmerie. Forțele de intervenție au fost chemate să scoată o viperă din scara unui bloc. La fața locului, jandarmii au constatat că este vorba de o viperă cu corn care a fost capturată și eliberată în scurt timp în natură. Este a treia situație de acest gen la care intervin jandarmii în urma apelurilor cetățenilor prin sistemul unic 112 pentru îndepărtarea animalelor periculoase și a reptilelor, a declarat Claudia Mendea, purtător de cuvânt al jandarmeriei Mehedinți. Cu marți de 1 mai, mulți severineni au petrecut la iarbă verde, cel mai probabil reptila s-a strecurat în bagaje.